Dacă crinul păcii face doar frunze și nu înflorește, atunci cu siguranță faci aceste greșeli și tu. 1. Îl ții la umbră. Da, supraviețuiește acolo, dar nu are putere să facă boboci. Are nevoie de lumină indirectă puternică. Pune-l fix la geam în spatele unei draperii fine. Va primi multă lumină, dar va fi protejat. A doua greșeală este hrănirea. Îi dai îngrășământul greșit. Dacă folosești îngrășământ pentru plante verzi, îi dai prea mult azot și face doar frunze. Crinul păcii are nevoie de fosfor și potasiu. Schimbă pe un îngrășământ pentru plante cu flori. 3. Ghiveciul este prea mare. Planta asta este ciudată, îi place să aibă rădăcinile înghesuite. Un ghiveci mare își dezvoltă doar rădăcina, nu și flori. Iar dacă faci totul ca la carte și oricum nu înflorește, provoacă-i un mic șoc. Lasă-l să-i fie puțin sete, să se lase un pic frunzele și după udă-l generos. Acest stres îi va trezi instinctul de înflorire. Crinul tău de când nu a mai înflorit? Scrie-mi în comentarii și dă follow Casa cu Plante.